Hai să trăiți bine. Începem filmulețul de astăzi cu aceleași clișee, vremă schimbătoare și un trafic de merda, cum ar fi spus un macaronar. Cu siguranță că după articolul de ieri, o mare parte dintre cei ce l-au lecturat au zis în gând, dă-l în pana mea pentru că nu știe ce vorbește, de unde până unde a ajuns el să ne judece pe noi, cei ce trăim după niște principii bine împământenite de ani și ani de zile. Ok, era doar o părere, așa că nu vă lamentați, nimeni nu va putea să schimbe cu un blog anumite metode după care românul se ghidează în viață. Să trecem la subiectul de astăzi și vreau să vă povestesc despre un obicei pe care străinii îl au de această dată și pe care și noi românii ar trebui să-l importăm, pentru că din punctul meu de vedere este unul în regulă. În general, anii post-decembriști au venit cu o pleiadă de obiceiuri preluate de la alte societăți și în mare măsură televiziunile au acoperit cel mai mult spusele mele, pentru că ele au adoptat tot felul de emisiuni de pe la europeni și americani, bineînțeles plătind o anumită sumă de bani. Și cu ajutorul cărora a reușit să facă ratingul mult sperat. A mai fost și care au dat greș, dar în general în România foarte greu să închid televiziunile, pentru că românul mănâncă pe pâine televizor. Programe TV, să zic mai pe înțelesul tuturor. Eu aș dori ca odată cu trecerea timpului să importăm și altfel de obiceiuri, nu doar emisiuni gen România au talent sau Vocea României, unde apar în ultima perioadă doar persoane de joasă speț, cel puțin pe mine nu m-au convins cei de la ProTV că această emisiune este una de divertisment. Poate fi una pentru persoane care nu înțeleg umorul. Eu am crescut cu o altă distracție și nu aș vrea acum să îi înșir pe toți cei ce acum mulți dintre ei sunt trecuți în neființă. Să ieșiri pe acești titani ai cinematografiei românești care făceau zilele minunate în anii copilăriei cu toate acele scenete pe care ei le pregăteau telespectatorilor. Ok, deci vreau să vă spun că ar fi momentul să începem să importăm și altfel de obiceiuri. Uite, de exemplu, acest mâncat afară, și nu vorbesc de faptul că orice român ar trebui să-și ia o pătură și să meargă sub un pom la umbră, să scoată celebra slădină cu pâine și ceapă și să se pune pe mâncat. Vorbesc de o astfel de ieșire, una la local, la restaurant, pentru că la amiazi cu toții avem de nevoie de o mâncare caldă, o mâncare sănătoasă și consistentă, mai ales cei ce lucrăm în domeniul construcțiilor, pentru că munca solicită mai mult organismul, este vorba de o muncă fizică, scuzați, și avem nevoie de multe proteine. Ar fi minunat ca și în România să se împământenească acest obicei, deocamdată el nu există, și pentru faptul că românul este zgârcoman, să nu spuneți mie că în construcții nu se câștigă binișor. Eu cred că un leu, 15 lei sau 20 de parai, fiecare are să mănânce o supă sau o ciorbă de legume și un fel doi consistent care să-i asigure masa pentru 8-9 ore, 10 ore cât stă pe șantier. Așa cum spuneam, românul este zgârcit și preferă să se ducă să-și cumpere salam, acel odios aliment pe care unii îl mănâncă din anii copilăriei până când dau colțul. Știu pe mulți, mai ales când lucram în fabrică, ce despachetau din niște ziare bucăți de pâine între care erau așezate felii de parizer sau salam, nelipsită ceapă
sau ne-a lipsit un muștar, bineînțeles alături și de o bucată de slănină, pentru că mai ales porcul fiind în o grană apropie, se spunea că acest aliment este foarte sănătos. Când vorbești de slănină, nu cred că poți să spui că acest aliment este super sănătos dacă îl consumi zilnic, indiferent că i-ai dat porcului să mănânce numai chestii curate și nu ai băgat acolo într-o cuță porcării care să-l ajute pe acesta să devină un bizon. Totuși, slănina nu cred că este cel mai sănătos aliment din lume, așa cum spuneam, indiferent din ce este constituită ea. Acolo o bucățică, două merge, dar nu chiar zilnic, pentru că totuși este grăsime și organismul nu are nevoie de acest aliment în exces. Am deviat iarăși de la subiect, deci vreau să vă spun că ar fi momentul să ne obișnuim și noi să mâncăm afară. Mie îmi place foarte mult acest obicei și am, ori de câte ori am călătorit la exterior, vorbesc de Italia sau alte țări unde am mai fost, am adoptat acest principiu pentru că și italienilor le place să mănânce la masa de prânz la amiază, la restaurant sau pe la diferite locale unde se poate servi o mâncare caldă. Ce tâmpenie să te duci cu în rucsac acolo să spui acele sandvișuri, iar la amiază salamul să fie verde din cauza căldurii, pentru că nu tot timpul ai condiții să car după tine o cutie cu gheață sau ceva care să țină mâncarea la adăpostul razelor de soare. La fel, vă spuneam și despre cafea, ce minunat ar fi să ai unde să servești o astfel de licoare la primele ore ale dimineții, dar la noi cafelele deschid la 9, pentru că personalul nu se poate trezi după o oră de stat călare pe Antena 3, cum pana mea să începi serviciul la 5 dimineața doar pentru ca să-i oferi unui amărât o cafea. Cam asta cred că este concepția patronilor, care nu știu cum să facă să câștige bani mai mulți, dar fără nicio investiție. Habar n-au să își atragă clienții, să facă business, ei se gândesc dar la câștiguri grase pentru a putea vara să vizioneze, să viziteze celebrele teritorii pe care românii le-au însușit în ultimii ani. Știți bine că orice rămân între ghilimele care se respectă, vizitează Grecia sau Bulgaria. Turcia a început să scadă în preferințele românilor, deoarece acolo prețurile au început să, scuzați repetiția, au început să fie mai piperate. Cam asta a fost subiectul filmulețului de astăzi. În încheiere vă doresc să întâmpinați începutul de weekend așa cum se cuvine, în pace și prietenie, cum ar fi spus tovarășul Nicolae Ceaușescu, odiosul dictator al vremurilor apuse. Mai aveam o chestie. Astăzi a fost agitație mare la Beciul Domnesc. Știți bine că arestul Poliției Capitalei a fost denumit astfel de către primarul Mazăre. Iată că, până la urmă, a ajuns și domnia sa acolo. Probabil acum servește un vin Beciul Domnesc printre gândaci și pureci. Sper că acestea vor fi condițiile ce îl vor întâmpina pe Măzăriche, pentru că ar fi momentul să plătească și el pentru toate rahaturile ce le-a comis. Să sperăm totuși că nuții sau lenuța va fi free. Judecătorii au rămas în pronunțare. Până la acest moment nu a reușit să aflu dacă febreța mea din politica românească este liberă sau nu. Chiar dacă am prin preajma mea câteva persoane ce o hulesc foarte mult pe Luții. Am și eu o feblețe în politica românească, așa cum spuneam cu o lună, două în urmă, și orice ar fi comis Nuții, eu o vreau liberă pentru că îmi este simpatică. Deci, Nuții free!
Numai bine!